Vă salut și bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul Analban. În acest tutorial vreau să răspund la o întrebare foarte simplă, dar consider că are un efect extraordinar de bun. Ce facem cu lăstarul de la vița de vie care urmează să fie folosit în anul următor ca coardă pentru dirijarea în guio? Și spuneam noi în alt tutorial că guio înseamnă o coardă legată pe orizontală și un cep din care să formeze alți doi lăstari pentru anul următor. Odată ce am pus coarda pe orizontală, va genera lăstari în anul respectiv. Aceasta este o coardă care a fost un lăstar anul trecut. Anul acesta am culcat-o pe orizontală, da? Și a generat mai mulți lăstari, inclusiv de aici, vedeți? De aici, de aici, de aici și așa mai departe. Eu am ales lăstarii ăștia la o distanță de foarfică aproximativă. Foarfica asta care îi spune ocațone, sunt convins că mulți dintre dumneavoastră tot se uită după foarfece. Este o foarfică foarte bună în ceea ce privește lama, foarte proastă în ceea ce privește ergonomia. Eu am făcut o adaptare cea de mine ca să pot să o folosesc, altfel mâna alunică în față și nu pot să o folosești. Bun, mergem mai departe cu explicația și cu răspunsul la întrebare. Ce facem cu lăstarul care urmează să-l folosim ca coardă în guio? Îl lăsăm pe verticală să crească așa și îl culcăm în primăvară sau îl culcăm de pe acum, când el deja este în creștere sau a crescut, are 2 metri, 1 metru jumătate? Noi știm așa, că și la pom și la vița de vie, lăstarii pornesc în vegetație să alungesc cât mai mult pe verticală. Și în partea superioară generează anticipați. Iar la partea inferioară, mugurii devin mai slab vegetativi în anul următor. Și atunci, pornind de la acest aspect, dacă lăsăm acest lăstar să crească pe verticală, anul acesta vom avea niște subțiori la bază pe care îi eliminăm. Am eliminat eu mai înainte, dar să căutăm o altă formă. Uitați aici, vedeți? Dă niște lăstari la subțioarea frunzei, vedeți? Care îi eliminăm și spunem noi plivitul. Dar vedeți că aici la bază a rămas încă un mugure? Acela este mugurile de rezervă. El acum rămâne în continuare să se maturizeze toată toamna, iarna și în primăvară vom avea un mugure de iarnă. Deci acest mugure care vi l-am arătat urmează acum să se maturizeze toamna, iarna și în primăvară vom avea muguri de iarnă. Muguri care vor da naștere la lăstari buni, productivi, care să facă struguri. În condițiile în care nu facem acest plivit, aceste lăstari nu vor da voie ca celor din spate, rândul eșalonul 2, adică mugurilor de rezervă, să se pregătească ca muguri de iarnă. Și nu vom avea muguri în anul următor care să pornească în vegetație să formeze struguri. Deci de aceea facem plivitul acestor lăstari, pentru a nu ajunge la dimensiuni mari, să nu se maturizeze, să nu devină lignificați, pentru că blochează procesul de maturizare al mugurilor de rezervă. Bun, am spus asta ca aspect general. Acum, acest lăstar lăsăm să crească, îl plivim, iar în partea superioară, undeva pe la 1 metru, 1 metru jumătate, cu siguranță vom avea ramificații. Mai ales că știm noi că acest lăstar se scurtează la 1 metru jumătate, se scurtează 1 metru obligatoriu, pentru că dacă nu va face o dezvoltare foarte puternică, o învăluire, o umbrire, ceea ce duce la umbrirea întregii plante. Nu putem să facem tratamente, nu putem să gestionăm struguri, să-i tratăm, soarele nu mai ajunge la struguri și așa mai departe. Deci noi oricum îi scurtăm la 1,40 m, 1,50 m sau la 1 metru în funcție de situația sârmelor, ca să putem să dirijăm bine vegetația. Deci avem în partea superioară o multitudine de lăstari, dar pe lungimea lui de 1 metru, de exemplu, nu mai avem lăstari decât muguri. Muguri de iarnă, muguri care se dezvoltă, se pregătesc pentru anul următor. Și atunci, în momentul când culcăm coarda în primăvară, pe toată lungimea vom avea aspectul ăsta, vom avea muguri care pornesc în vegetație, vedeți? Dacă nu facem acest lucru, adică nu facem plivitul și nu lăsăm lăstarul să crească cum vrea el pe verticală și îl culcăm, de exemplu, dacă îl vom culca, acești muguri care pornesc acum și îi copilim noi, copii de aceștia vor crește foarte puternic și nu vor mai da voie mugurile lui de rezervă să se dezvolte el cum trebuie. Iar în primăvara următoare, de aici nu vom mai avea muguri din care să alegem noi acești
lăstari pentru fructificare, pentru producție. Sau chiar pentru a forma un cordon. Eu de aici, acum, de exemplu, voi forma un cordon. Ăsta a fost o coardă pentru guio, ca să vă arăt dumneavoastră cum se face, iar în primăvara următoare voi elimina această coardă de la un ungure 2 și de la al treilea de la mijloc, deci îl voi secționa și voi avea cep aici, vedeți? Cep aici, până în capăt. Voi avea 1, 2, 3, 4, 5 cep, suficient pentru acest soi. Ăsta este răspunsul la întrebarea dumneavoastră. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă dacă sunteți pentru început pe acest canal. Este un canal gratuit de informare horticolă. Distribuiți, la revedere și succes pe toată linia!